Salut! Astăzi o să te învăț să jonglezi cu 3 mingi, sau mai degrabă cum să faci tricul cascade cu 3 mingi, așa că hai să-i dăm drumul. Pentru început o să învățăm să jonglăm cu o singură minge și anume să aruncăm mingea în aer dintr-o mână în alta. Și cel mai important ar fi să încercăm să facem o boltă cu mingea. Asta o să ne ajute mai târziu. După ce ne-am obișnuit cu o singură minge, trecem la 2 mingi. Aici lucrurile se complică puțin din cauza că intervine elementul de coordonare. Vrem ca mingile să nu se ciocnească în aer, așa că le vom arunca pe rând. Odată mingea din mâna stângă, după mingea din mâna dreaptă. După ce ne-am obișnuit, o să încercăm să alternăm mâinile și o să aruncăm odată mingea din mâna stângă și apoi pe cea din mâna dreaptă. Două greșeli clasice pe care începătorii le fac de obicei ar fi să arunce mingile în același timp sau să paseze mingea care trebuie aruncată a doua oară rapid în cealaltă mână. Cam astea sunt greșelile de evitat. În general încercăm să aruncăm mingile cu o anumită traiectorie și să le aruncăm controlat. După un anumit timp o să începem să prindem viteză și o să pară că jonglăm cu 3 mingi, deși jonglăm cu 2 mingi. Trecem la 3 mingi acum. Important e să vedem cum le ținem. În mâna dominantă, de obicei ținem cele 2 mingi. Prima minge e între primele 3 degete, iar a doua minge e între ultimele 2 degete și podul palmei. Vom începe prin a arunca prima minge, și anume mingea ținută între primele 3 degete din mâna dominantă, după care vom arunca mingea din mâna non-dominantă, iar la urmă mingea rămasă din mâna dominantă. După ce am aruncat fiecare minge o singură dată, încercăm să creștem numărul de aruncări. Creștem la 4 aruncări odată, la 5 și tot așa până când nu o să mai numărăm câte aruncări facem. Și în momentul ăla, practic, o să ajungi să știi să jonglezi. Sugerez să-ți setezi un target de, nu știu, prima dată 10 secunde de jonglat, după 30 de secunde, după un minut și tot așa. Dacă nu ai mingi de jonglat profesionale și jonglezi cu ceva care sare foarte departe în momentul în care le scapi, de exemplu, nu știu, mingi de tenis, sugerez să exersezi deasupra unei canapele și astfel atunci când o să scapi mingea, o să fie foarte aproape de luat. O altă chestie ajutătoare ar fi să jonglezi cât mai înalt, astfel o să ai timp să prinzi mingile și o să-ți faci o coordonare cât mai bună și să poți jongla mult mai mult timp. De asemenea, ai putea să încerci să exersezi să faci un flash și anume să arunci toate mingile în așa fel încât să nu ai niciuna în mână pentru câteva secunde. Iar dacă poți să faci un flash, sigurat poți să jonglezi cu 3 mingi. Câteva greșeli pe care începătorii le fac și ar fi de evitat ar fi să jonglezi super sus. E mult mai ok să jonglezi mai jos, e mult mai controlat și mult mai comod. Altfel o să ai impresia că arunci mingile din ce în ce mai sus și nu o să le poți coordona și prinde atât de bine. O altă greșeală ar fi jonglatul foarte înghesuit, și anume să arunci mingile foarte aproape una de alta. E mai ok să fie o distanță între ele pentru a nu se ciocni. Aici intervine sfatul de la început. E mult mai ok să aruncăm mingea cu boltă dintr-o mână în alta decât într-o mișcare liniară. Spre deosebire de planul frontal, în plan lateral ar trebui să păstrăm mingile într-o anumită linie, altfel vei jongla ceva de genul și nu vrem așa ceva. Și cam asta e tot. Sper că ai învățat să jonglezi. Dacă nu știu, încearcă în continuare. E destul de greu să-ți iasă chiar din prima zi, nici mie nu mi-a ieșit din prima zi, abia între a treia zi, cred. Dacă ți-a plăcut tutorialul, nu uita să dai un like. Dacă vrei să mai vezi genul ăsta de tutoriale de jonglat, poți să dai un subscribe. Și pe mine mă găsești în rest pe oricare din platformele din descriere.